Salutare, Daily Vlog, ziua 4 și ziua 5. Am început dimineața zilei 4 cu cele 2 tablete de Garcinia, după care mi-am pregătit shake-ul pentru a lua cu mine la sală. Mi-am consumat cei 120 de ml de gel și bineînțeles mi-am luat tabletuța de term. Am pornit să duc piticul la școală, după care am plecat și eu la sală. Aici vă arătam că nu am reușit să consum tot shake-ul. Am ajuns și la sală, unde am început cu 20 de minute de scări și 10 minute de stepper și cam așa arătam eu după cele 30 de minute. Am ales să fac un antrenament ușor pentru picioare și fesiere. Am lucrat la aceste aparate drăguțe cu greutăți destul de mici pentru a nu mă forța foarte tare și nu avea o febră musculară intensă. Motivul pentru care am filmat aceste două daily vloguri împreună este pentru că am avut 2 zile destul de pline în care s-au întâmplat foarte multe și o să vedeți că lipsesc anumite părți din fiecare zi, nu pentru că nu mi-aș fi luat prânzul, cina sau nu că nu mi-aș fi luat suplimentele, ci pentru faptul că nu am mai apucat să filmez și așa m-am gândit că dacă tot am omis să filmez ceva într-una dintre zile, pot să vă arăt în ziua următoare și invers. Aici la fel am continuat cu câteva exerciții ușoare, exerciții pe care voi le puteți adapta în funcție de nivelul de sport, de mișcare pe care îl aveți. Puteți să faceți exercițiile și fără a folosi greutăți, așa cum o să vedeți ulterior. Puteți să vă adaptați și ritmul, puteți să le faceți efectiv în ritmul vostru. După ce mi-am terminat antrenamentul, mi-am pregătit fibrele pentru a le consuma în drum spre casă. Bineînțeles că a venit și prânzul, mi-am luat cele 2 tablete de Garcinia, am așteptat o jumătate de oră, iar apoi am consumat o supă de pui cu o salată delicioasă și mi-am luat termul, după care seara, bineînțeles, mi-am luat cele 2 tablete de Garcinia și mi-am pregătit și shake-ul, însă nu-l mai vedeți filmat în acest video. Daily vlog ziua 5, mi-am început dimineața în același fel, cu 2 tablete de Garcinia, mi-am consumat cei 120 ml de gel și am dat și piticului. Vă arătam că s-a terminat și a 3-a sticlă de gel din program. Mi-am pregătit shake-ul pe care de data aceasta am reușit să-l consum acasă și apoi mi-am luat și termul și am pornit la școală. Vlad a avut sports day și am petrecut acolo aproximativ 2 ore și un pic. Mi-am luat și prânzul, dar nu-l mai vedeți filmat, 2 tablete de Garcinia, shake-ul și bineînțeles termul, după care mai pe seară am trecut la pregătirea cinei. Am optat pentru o salată cu paste, pentru că piticul meu a vrut paste colorate, cum le zice el. Mi-am luat și eu o parte din ele și mi le-am pus în salata mea. Am pus zeama de la o lămâie, puțin ulei de măsline și am amestecat. A fost o salată delicioasă. Aici vă arătam și porția de paste a lui Vlad. Cele 2 zile au decurs bine, chiar dacă programul a fost încărcat, asta nu ne-a împiedicat să ne ducem programul la bun sfârșit. Nu îl mai vedeți pe soțul meu în daily vloguri pentru că este la muncă și își continuă să-și ia suplimentele acolo. Mă scuzați, dar nu mai reușește să facă filmulețe, așa că deocamdată o să mă vedeți pe mine. Deja ne-am intrat în ritm, ne-am obișnuit, ne simțim foarte, foarte bine și bineînțeles că rezultatele continuă să apară. Așa că ne vedem în daily vlog ziua 6.